Scumpa mea surioară, astăzi este o zi foarte importantă pentru noi, cât și pentru tine. Este ziua. Iar dacă ești departe în această zi frumoasă, să știi că sunt mereu lângă tine. Cu sufletul, cu inima, sunt mereu cu tine și te sprijin și te ajut cu ceea ce pot. Vreau să-ți urez în această zi frumoasă multă iubire, stimă, respect. Pe viitor să ai o familie cât se poate de frumoasă, mulți copilași, desigur, și tot ce este mai bine de noi. Un la mulți ani călduros și un sărut foarte, foarte mare. Mi-i dor de tine, scump. Salutări din America! Te felicită, Daniela, cu ocazia zilei de naștere. Îți doresc multă sănătate, bogății sufletești, bogății materiale. Încearcă să fii zâmbitoare mereu, cum te-am cunoscut. Ești o fată foarte adorabilă și dă, Doamne, să-ți împlinească toate visele care le ai în gând și în suflet, desigur. Încearcă să fii pozitivă mereu și nu te da bătută niciodată. Te-am pupat, te cuprind și vreau să spun că mi-e dor foarte mult. Îți doresc doar fericire, sănătate și iubire, clipe bune și frumoase și realizări fabuloase. Cele bune îți doresc visele să-ți împlinești, ca să ai parte de un pic de bani. Îți zic un sincer. Salutări, Dana din Chișinău! Felicitări cu ziua onomastică, sănătate, fericire, bucurie, copii vreo 10 la casă și un bărbat sănătos și voinic, așa, să aibă în putere. Привет, моя дорогая! Поздравляю тебя с днем рождения! Всего тебе самого-самого наилучшего. Любви, счастья, настоящего, женского, жизненного процветания. Мы тебя любим и ждем в Москве. Пока-пока! Noroc, la mulți ani, sănătate, fericire, să ai grijă de tine, că nu ești aproape de casă, da? Și cu micioara acolo, bate-ți dorește un viitor cât mai bine, să ai grijă de tine și să asculți pe mămica, pe leilta și să-ți mai spun să și sănătoasă și o viață foarte bună, să te gândești până a face un pas întâi, că banii în viață mulți să vezi, trebuie să te gândești și faci bine, abia îți dorești la mulți ani, mult sănătate și să găsești un viitor pe viață, să ne mândrim de tine. Încă o dată la mulți ani. Поздравляю, днем рождения. Пусть эта жизнь тебе принесет самый-самый вкус и желаю тебе счастья и удачи. Поздравляю.